Părinte, am impresia că în ziua de azi, mai mult ca oricând, omul caută și așteaptă miracole. Așteaptă să se îmbogățească prin miracol, să câștige orice competiție sau examen prin miracol, să se însănătoșească tot prin miracol. Este biserica locul în care se înfăptuiesc dorințele cele mai neașteptate ale omului. Cine vine la biserică pentru a-și satisface dorințele întâmplătoare, nu va găsi niciodată aici rezolvarea căutată. Că biserica nu e ca o loterie la care depui un număr sau o dorință și cineva o contabilizează ca să o rezolve. Vii la biserică pentru a te îmbrăca în haina lui Iisus Hristos, pentru a simți gustul vieții adevărate. La biserică vii ca la o întâlnire cu Hristos și pentru asta te cureți de zgura lumii. La biserică nu vii ca să câștigi ceva anume. Vii ca să înveți care e sensul vieții adevărate. Când câștigi ceva anume, te împovărezi. Când știi pentru ce trăiești, te eliberezi. Oamenii așteaptă răspuns imediat la o rugăciune, adică m-am rugat, am făcut cruce, de acum aștept răsplata. Ce puteți spune despre acest lucru, despre această atitudine? Ei, rugăciunea duce la o modelare interioară, iar răspunsul la rugăciune Dumnezeu ni-l dă pe nesimțite. Când ne întărește, când ne ajută să trecem peste încercări. Rugăciunea te ajută să te deschizi cu inima. Uitați aici, iată, eu stau la ușă și bat. De va auzi cineva glasul meu și va deschide ușa. Voi intra la el și voi cina cu el și el cu mine. Asta e rugăciunea, deschiderea ușii ca să intre lumina cea bună. Dar pentru rugăciune creștinul are nevoie de cele mai multe ori de un îndrumător. De asta sunt preoții, călugării. Creștinul trebuie să-l întrebe pe călugărul în care are încredere cum să se roage și acesta trebuie să-l îndrume, că rugăciunea are și ea regulile ei, că te rogi formal în casă, apoi ieși afară și înjuri, te ceri, spizmuiești, te mândrești. Cu rugăciunea îți cureți sufletul. Mai vine câte un creștin și zice: Părinte, după ce m-am spovedit și m-am împărtășit, am simțit că am sufletul curat, am simțit o strălucire interioară. Că așa cum îți pui haina curată pe deasupra, așa trebuie să ai și sufletul curat, ca să poți îmbrăca și cămașa lui Hristos. Sfinții părinți spun că rugăciunea adevărată e atunci când mintea coboară în inimă. La asta ajung și cei cu pregătire multă, dar și cei care au doar evlavie și smerenie. Spune părintele Mina Dobzeu: nu am căutat miracole, dar am putut observa că singurul miracol este acela că ești ortodox și că ai șansa Sfintei Liturghii. Ce este Sfânta Liturghie pentru un creștin? Este scara pe care urcă. Și fiecare urcă după cât este de pregătit. În timpul Sfintei Liturghii, slujitorul din altar și credinciosul sunt una. Fiecare îl ajută pe celălalt să urce, să se înalțe, de la condiția de om la aceea de ființă îndumnezeită. Îmi mai spune câte cineva: Părinte, eu nu mă duc în fiecare sărbătoare la biserică, dar urmăresc Sfânta Liturghie la radio sau la televizor. Dar ce e asta, să vezi Sfânta Liturghie la televizor? Sfânta Liturghie înseamnă participare, înseamnă taină, înseamnă puțină nevoință. Să-l simți pe cel de alături. La televizor te uiți ca la un film, fără niciun fel de implicare. Hai să zicem că un neputincios, un bolnav, se uită la televizor, ascultă la radio, dar cine e întreg să meargă la biserică? Așa e rânduiala veche a bisericii. Așa s-a clădit această frumoasă construcție a credinței, cu creștinii aflați față către față. La catolici, din câte mi-am dat seama, dar și la protestanți, miracolul face parte din acest târg cu Dumnezeu. Adică mă duc să plătesc, mă închin, mă rog,
după care aștept să se întâmple ceea ce doresc. E ca la loterie. Dacă nu iese, mai încerc o dată. Pe când în ortodoxie e altfel, există o comuniune cu Duhul, cu Dumnezeu. Eu împreună cu Dumnezeu, cel din lăuntrul meu, împlinim ceea ce avem de făcut. E o contopire. E adevărat, de aici și dorința ecumenistă, adică să ne unim bisericile, să fim mai mult sub coordonarea papei de la Roma, să-i sporim autoritatea. Cum apreciați ceea ce spunea Constantin Noica în povestiri despre om? Suntem și gândim pe măsura credinței pe care o avem, după cum popoarele au parte de stăpâniri bune sau rele, potrivit cu Dumnezeul pe care îl au. E vreo legătură între firea omului și credința sa? Dar credința este o axă pe care se dezvoltă firea umană. Românii care au credința ortodoxă, care sunt fii ai lui Iisus Hristos, nu pot fi structural decât oameni ai păcii și ai iubirii. În îndelungul dumneavoastră popas în scaunul de întâlnire cu pelerinii, ați întâlnit solicitări deplasate din partea oamenilor? Multe, da, multe. Dar dacă îl iei pe om și îl pui să citească din Sfânta Scriptură, dacă îl convingi să facă un canon, ia că îl pui pe drumul cel bun, să ajungă să-L cunoască pe Hristos în mod nemijlocit. Miracolele și lucrările grozave pe care le așteaptă oamenii sunt în plan pământesc. În planul dumnezeiesc, omului se rezervă viață și iubire. Împlinire prin iubire, mai bine zis. Dar omul cere pe măsura lui. Dar bolnavii care așteaptă să se însănătoșească prin rugăciune, rugăciunea lucrează în om, asta o poate dovedi oricine dintre credincioși care a încercat. Dar rugăciunea singură, fără participare, fără implicarea totală a celui care este în impas, dar și a celor din jur, nu este de ajuns. De asta, pentru un creștin oricare, alt creștin care se roagă poate să-l ajute la necaz. La boală, rugăciunea mamei este întotdeauna medicament pentru copil, dar ce înseamnă vindecarea prin rugăciune? Dacă o viață întreagă ai trăit cum ai vrut, fără să știi de biserică, de credință, de rostul tău ca om, apoi nu te vindeci cu rugăciunea unui preot sau a unui călugăr, spusă la o slujbă sau la un anumit moment, ca și cum ar fi rostit o formulă miraculoasă. Rugăciunea e medicament pentru sufletul care și-a luat în responsabilitate trupul. Numai așa e posibilă vindecarea. Am auzit oameni care spun: Doamne, dacă voi câștiga la loterie, voi da jumătate din bani bisericii. E deplasată această dorință? E mai mult decât deplasată. Dumnezeu nu face târguri de acest gen. În felul acesta și criminalul poate să zică: Doamne, scapă-mă de pedeapsă, și așteaptă ca Dumnezeu chiar să-l ajute. Ce ne facem cu suferința victimei atunci? Dumnezeu judecă numai cu măsura faptei și nu greșește niciodată în judecata sa. Îmi amintesc un fapt pe care mi l-a spus cineva nu de mult. Într-un sat de lângă Piatra Neamț, după venirea comuniștilor la putere, un sătean din categoria calicilor și puturoșilor, dar unul dintre acei care s-au pus în slujba noii puteri, a luat cu mâna lui o parte dintre icoanele din biserică și le-a aruncat în Bistrița. Creștinii din sat s-au cutremurat și au așteptat multe vreme ca Dumnezeu să dea un semn care să-l pedepsească pe acel om. Vremea trecea și oamenii aproape că uitaseră de întâmplare, ei refăcuseră iconostasul. Lucrurile intraseră normal, numai că într-o zi au auzit larmă pe malul Bistriței. Cel care aruncase icoanele, beat fiind, căzuse în Bistrița și tot încerca să se apuce de mal, dar ori de unde prindea, malul se surpa și asta până s-a înnecat. Nimeni nu a apucat să-l scoată. Și mântuirea și pedeapsa sunt rânduite și vin la timpul lor. Dar Dumnezeu nu vrea moartea păcătosului, ci să se întoarcă și să fie viu. Omul acela a decăzut până s-a pedepsit singur, căci Dumnezeu a pus în om și posibilitatea mântuirii, dar și calea pierzaniei când nu renunță la păcat.